selecționat. Cum a fost? A fost bine. Am jucat cu un adversar puternic, după așa meciuri, adică progresez, știi că mai e de muncit încă mult. Adică deschide, așa meciuri deschide cum un fel ochii, că trebuie să muncești, să muncești și iară să muncești. Anglia a scăpat un gol, deși nu prea a trebuit nici ocazie. Da, ocazie nu prea am avut, așa și-a fost dată tactica antrenorului, să defensivă pe contraatac, dacă să avem ocazie să marcăm un gol. Asta a tot fost tactica antrenorului, ca să ne apărăm să vorbim bine cât de puternic este selecționat Anglia. Cum e să joci cu tărâmul celor care au inventat fotbalul? Foarte plăcut, spectatorii sunt fantastici, adică la fiecare fază, ocazii, mini ocazii, aș zice, au, adică tot strigă foarte tare, reacționează foarte pozitiv, adică asupra jocului, adică influențat, adică simți fotbalistul, adică nu știu așa care. Ce ai mai observat ceva în Anglia? Ți-a plăcut, ai remarcat? Mi-a plăcut, adică, genere, oamenii toți, adică sunt foarte, iubesc fotbal adevărat, adică noi mergeam, toți băieți mergeam și adică copiii, chiar și oamenii vârstă la noi să iau autografe, adică să văd că sunt fanați pe fotbal, nu cum la noi, adică nu sunt așa fanați, iubesc foarte tare fotbal, cum în Anglia. Cu Țara Galilor, ce v-a lipsit să luați 3 puncte sau un punct pe punct internațional? N-aș zice că este un punct bun, adică oricum am luat un punct, tot e bine, dar se putea de câștigat, adică n-am avut un atacant, n-am avut ocazie, atacant care să iei singură ocazie, adică dintr-un mingea parcă țineam. Nu am avut ocazie ca să marcăm atacați, adică nu a fost așa un plus de energie, să zicem, în joc ca să facem ocazie să marcăm. După aceste partide, ce v-ați zis antrenorul? Cine zice? Să venim la club, să muncim mai mult, să ne pregătim de următorul meci. Avem un meci greu în Finlanda, că este pe primul loc în grupă și să fie foarte greu, să muncim mult la antrenamente, adăugător, ca să fim mai bine pregătiți ca meciul acesta cum am jucat. Crezi că mai avem șanse la capitate? Da, sunt șanse timp sunt. Dacă faci scoate un rezultat bun cu Finlanda, câștigăm pe Lituania, San Marino, adică tot e posibil.